știi, nu dorm la noapte. Bunule, lasă-mă în pace, că la noapte dorm în pat. Dacă îți faci 7 nu mai știu, m-am vitat. Mă, da să băuc mai ești. Nu știu ce să fac cu tine, că nu s-a venit și prămumă ta, prădacul o prăminie. Dar ce mă trebuie pași? Că și vătăr faceți cin. Ia ghișește și-mi spune că cât fac 3 ori 3. 3 ori 3 nu face mult. Dar, păi, că nici puțin. Îi vreo 7, bunule, dacă mince eu mai țin. Îi prea naiba, mă, de poașe. 3 ori 3 e egal cu 9. Dar pe tu de zăbău, faci ori vecică 9. Că nimica nu pricep. Și cu șcaful cu urechi. Parcă ai fi handicapat și n-ai avea urechi. Cum să n-am? Îs amândouă. Dar am o boală aleasă. Că împreună mi se bagă și